Așa, seara și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft Sky PvP. Episodul cu numărul 1. Dacă ar fi așa, ar fi episodul cu numărul 2. Dar stați așa să găsesc title-ul, așa. Că am făcut și în info video. Suntem aici în confă cu Nenel, cu Călin. Așa. Cu Neni, cu Alex. Care cred că e bârbă. În fine. Așa, canalul Călin în descriere. Sigur o să-l aveți. Bă, da, am de target, mă, du din pana mea. Pe Titan. Nu ne filmez eu, nu știu, nivel Sky PvP. Bun. Nu știu, tot cu Bandicam filmez, că nu am intrat un prieten să mă ajute să fac setările la Open Broadcaster. Dar să sperăm că intră în seara asta. Că dacă nu intră, ne supărăm. Bun, easy parkour. Dăm ca ce să juiți. Bă, du-te, mă, nenicule, mă. Tu îndrăznești să dai în mine, mă. Bă, nene, bafte. Opa, mine Torino. Du-te, mă, du-te, mă. Rectule. Hai. Dar nu știu dacă te auzi la mine pe filmare, dar în fine. Să sperăm că te auzi. Nu? De ce? Bă, da, e rândut. Copilul. Dar nici eu nu mă auzăm la tine, parcă, nu? Si, Bandicam de căcat. Ai, măi, se aude. Stai să văd cât am filmat. 2 minute, bun. Mai băgăm. Nu, hai, mă, nene. Ce fucking ce? Taci, nu pe video. Și am zis nu pe video. Că să mai uite și el. Dislike-uri. Ba da. Ba da, mă, că se aude. Da. S-aude chiar și păzitul tău. S-aude totul. Acum nu mai vorbește Valentina cu tine. Domnul Alexache. Mai e cu noi. Mai trăiește, Alex? A murit? Când a murit, mă? Să sperăm că dă colăcuț la mort. Ama, cum dau, mamă. Deci că secă. Nu sunt așa de pro. Încât să... Da. Bun, GG, este păsă. E unul aici, pe insulă. Pe... aia de... cum dracu zice? Pe aia de căcat, nu până. Pe aia de... pana mea. Pe junglă, acum pe mijloc. Da. Te văd acolo, lupină. Mamă, bă, dar altul cu target, ești prost. Nu! Rect. Păsă. Bine, mă. Ce rect i-am dat? Ha, mă, please, nu. TFX. Dar eu sunt pe insula aia cu lână. Nu sunt. Eu sunt pe una colorată.
Păi da, acum pe care îmi bar nici n-am. Stai să văd cât am filmat. Ăsta la 10 minute mi se oprește, frate. Show reală. Mai filmez vreo 3 minute. Să-i fac deja 8 și cu Bandicam-ul. Te-ai prins tu, Călin. Show reală. Wither Skeleton am găsit. Wither Skeleton Skull. Mamă, ce lagare tipul. Da, pe server, de fapt, stai că... Acum am 30 mult. Da, clar. Hai, mă, mâine. Ce server. Bă, server tot degeaba. Fiți atenți, mă, oameni buni, ce server. Mă, oh. Aplea! Aplea! Cred. Băi, da, nu target, nu, plus, na. De 3 capăte. Nu, plus! Plus, man, nu. Nu target. Nu targeters, please. Aici trebuie să fie potion of regen. Da. Îmi bagă cu potion of regen. Erație. Mai ca linie, mă. De așa nu zic nimic. De ce nu zic nimic? Te bați? Te bați cu șauri? Vărtă! Stai să văd cât am filmat. Nu mai filmez încă vreo 30 de secunde. Că nu! Bandicam nu-i cere prea multe. Nu, bine, mă. N-am făcut prea multe în episodul ăsta, dar cred că mai pun unul astăzi, mai de seară puțin, cu nenea Călin și cu Alex, poate, canalul Călin în descriere. Și eu vă las aici, mă, șaurilor, mă, care sunteți voi de șauri. Da, baftă lumea, pa!